Dacă te-ai săturat să pierzi toți banii pe Chicken Road, 2 testând strategii care nu funcționează, atunci ești în locul potrivit. Personal, eu sunt ca mulți dintre voi. Petrec destul de mult timp pe YouTube, pe Instagram, pe TikTok, căutând strategii, căutând tutoriale, ascultând experiențe. Dar din păcate, de fiecare dată când testez strategiile care mi se recomandă, nu funcționează. Așadar, sunt destul de dezamăgit de mulți creatori de conținut de pe Chicken Road 2. Nu o să dau nume, nu are rost, dar am fost destul de dezamăgit. De aceea apoi am testat propriile mele strategii. Unele nu au funcționat, dar una a funcționat extrem de bine pentru mine. Am încasat peste $3.800 în ultimele 2 săptămâni. Deci, sunt foarte mulțumit și astăzi o să vă vorbesc despre această strategie. Dar înainte să vă vorbesc despre strategie, vreau să vă spun că sub video am pus un link pentru a juca Chicken Road 2 pe un site securizat. Este un site de pe care am putut să-mi retrag banii. De asemenea, am recomandat acest site prietenilor și colegilor mei și de asemenea nu au avut probleme. Au putut să își retragă banii în conturile lor. Le-am cerut chiar să-mi trimită capturi de ecran pentru a fi sigur. Și da, totul este bine. Totul funcționează bine. Așadar, iată, vă recomand acel casino. Așa că acum să vorbim despre strategie. Cea mai bună strategie pentru mine este cea mai simplă. Poate o să fiți surprinși, dar trebuie să rămâneți doar pe prima casă. De ce? Pentru că jocul de fapt se bazează pe lăcomia voastră. Jocul vrea neapărat să vă doriți să câștigați mai mulți bani. Deci, la început, probabilitățile sunt într-adevăr în favoarea voastră și sunt sume mici. Deci veți dori să jucați mult mai mult și să pariați din nou. Și de fapt veți pierde de fiecare dată. Dar dacă rămâi fidel lui, dacă ești curajos și nu mergi mai departe de primul careu, atunci probabilitățile sunt în favoarea ta. Și atunci vei câștiga maximum de bani. Evident, nu câștigăm de fiecare dată, dar după părerea mea, este modul care a fost cel mai profitabil. Apoi vă recomand să jucați pe modul mediu, greu sau extrem. Deci acum doar încasez. Sunt destul de mulțumit, chiar dacă evident nu câștigăm de fiecare dată. Așa că, acum având în vedere că doar câștig, voi alege moduri mai ușoare pentru că dacă doar câștigăm, șansele de a pierde sunt mari. Deci, voi aștepta să pierd pentru a juca din nou pe modul dificil sau foarte dificil. În fine, cred că ați înțeles, dar este un joc extrem de profitabil. Sunt destul de surprins. Cred chiar că este cel mai profitabil joc al anului. Așadar, du-te înainte. Și vă reamintesc că sub video v-am pus un link pentru a juca Chicken Road 2 pe un site securizat. Deci, iată, bucurați-vă, câștigați cât mai mulți bani. Linkul îl voi pune fie în comentarii, fie în descriere. Va fi ușor de găsit. Și ne vedem pentru un alt video. Săptămâna viitoare, cred, dacă am timp. Nu sunt sigur. Și vă rog să dați un like și să lăsați un comentariu. Mă bucură foarte mult și ajută la promovarea muncii mele. În acest sens, ne vedem în curând. O zi bună vă doresc. La revedere!